În introducere, Cătălin Nechifor, președintele Consiliului Județean Suceava, a mulțumit participanților pentru deschiderea de care au dat dovadă vis-a-vis de proiectele care urmează să se deruleze în paralel. Dobre ven, bună ziua, bine ați venit la Suceava, vreau să vă salut cu toată căldura și vă mulțumesc pentru participare, domnule Papir și administrația regională de stat Cernăuț, domnule președinte Nicelu, domnilor consuli de la Cernăuț și de la Suceava, domnule prefect, stimați deputați din Consiliul Regional Cernăuț, stimați consilii județeni, domnilor parlamentari, domnilor primari, dragi invitați, așadar, suntem la Suceava, astăzi într-o zi importantă pentru noi toți, la cea de-a doua ședință a Consiliului Reunite, Consiliul Județean Suceava și Consiliul Deputaților din Cernăuț. Stimați consilieri, stimați deputați, tradițiile de colaborare între regiunea Cernăuț și județul Suceava are o istorie destul de lungă și mare. Cu evenimentele care au loc în 2008 și în 2012, când s-au întâlnit și deputații cu consilierii, noi împreună cu conducerea județului Suceava, dorim să creăm încă o ramură de colaborare între deputați și consilieri. И включаючи події, які мали місце, спільні події, які мали місце в 2008 і 2012 році, ми хотіли би також створити ще одну галузь взаємин, перш за все, між депутатами обласної ради і радниками повітової ради. Ordinea de zi a fost alcătuită din 6 puncte, dintre care amintim principalele tendințe, reușite și perspectivele realizării proiectelor structurale de colaborare transfrontalieră adrese către guvernele naționale în legătură cu urgentarea semnării acordului interguvernamental privind trecerea simplificată a frontierei și altele. Vicepreședintele Consiliului Județean Suceava, Ștefan Alexandru Băișanu, a ținut să vorbească despre importanța acestor întâlniri. Această carte va vedea, va face cunoștință cu publicul larg, va fi lansată pe data de 28 noiembrie, numai târziu de săptămâna viitoare, când vom sărbători Unirea Bucovinei cu România. И ця книга буде, презентація цієї книги відбудеться дуже скоро, 28 листопада, в день, коли відбулося об'єднання Буковини з Румунією. O delegație de scriitori din Ucraina vor fi prezenți la această lansare de carte. Depășesc acțiunile sau le fac mai rapide înaintea acțiunilor politice pe care noi astăzi le avem. Iată că aici la masă avem pe domnul Ștefan Bulici, profesor la Universitatea Ștefan cel Mare Suceava, prorector al Universității, care vine din Ucraina, un om care și-a găsit locul în lumea academică suceveană, ceea ce din nou demonstrează că există deschidere la toate nivelele în a colabora. După finalizarea ședinței, consilierii suceveni și cei ucraineni au avut parte de o recepție la un hotel din municipiul Reședință de Județ, momente în care au avut posibilitatea de a se cunoaște mai bine. A urmat apoi o vizită la Fălticeni, la Muzeul Ion Irimescu.